aplauze pentru Roa Consiliu! Și din ce în ce mai mare, foarte mare, să vă auzim acum, Pitonul! 3 metri! Faccia parte dei familiari și fiilor unici. Nu sono venuto da Sicile a l'Università di Monza, di origine di India. La maturità del professore Ugucopia, un animale di Maimonitor, di sempre niște labori, săptămâni la o lună, se negociește în fiecare lună. Cel mai periculos, cel mai agresiv șarpe din Amazonas, care face cele mai multe victime mortale în America de Sud. Priviți și admirați Anaconda verde! Cel mai periculos șarpe. Datorită lor sunt cele mai multe victime mortale în pădurile din Amazonas, din America de Sud. Anaconda, priviți părțile. Omora Piraților. Asta a fost scoasă din Galapagos. 85 de ani, 45 de kilograme. Și solul continuă cu ceva spectaculos. Aplauze pentru crocodil! Este cu gura nedată, după ce teamă când să-l înviați cu încredere. Crocodilul, puteți să-l atinge, să-l înviați. Sau de neuitat. Crocodilul! Aplauze mari pentru crocodil! Și acum mai acum. Acum veți vedea ce n-ați mai făcut. Primiți-l cu aplauze. Incredibilul șarpe de 5 metri lungime, 85 de kilograme. Cel mai periculos crocodil din lume. Vedeți și aplaudați crocodilul de Nil. Pirații din Caraibe.
applauso questo piccolo da 3 metri. Vai un piccolo applauso. Benvenuto Anaconda. Prosta successo di Galapagos. Ci e vedremo un coraggio ci ne avrà subito una rete. Fare sorpresa. Haydi Emilio. Acili var. Zaten non è tutta la luce. Bravo! Assada, applausi! Grazie per quando capito. Grazie per il teatro. Devo vedere questa luce. Senza animale pericoloso. Minuna Raturi. Pericolo Lozzi. Stante le 5 metri lungime, 85 kg. Un momento di viscere, un momento di cose, un momento nebulesc. Nebulesc pentru că reușita 50%. Piratul va desface cel mai periculos crocodil la lună și va învăduce mâna. O mișcare îndrăzneață. Mușchetul acestui tip de crocodil este de 1000 de kilograme forță. Urmă în mișcă. Bravo, applausi! Jack Sparrow, ci ragazzi di Varese. Vă mulțumim frumos pentru aplauzele dumneavoastră, vă mulțumim că ați venit în seara cu noi. Acest spectacol a fost oferit de Circo Amazonas. Nu uitați mâine, ora 15. Ultima reprezentație a Circului Amazonas. La revedere! Până acum, cine dorește